În acest tutorial vom vedea cum putem să folosim checkbox-ul ca să creăm, de exemplu, ceva de genul acesta, da? O listă, un to-do list, să spunem, cu o serie de task-uri de făcut și un status. Iar acest status vrem să-l monitorizăm prin intermediul unor checkbox-uri care în momentul în care sunt goale înseamnă că nu a fost îndeplinit încă task-ul, iar când sunt bifate, task-ul este îndeplinit. Haideți să vedem în prima fază cum inserăm aceste checkbox-uri. Mergem în Insert și avem acest checkbox. Da? Acesta este disponibil în Microsoft 365 Online. Acum, pentru a copia checkbox-ul până jos, pur și simplu îl selectăm, apăsăm Ctrl-C, Ctrl-V și am copiat checkbox-ul. Putem să și formatăm, astfel încât să nu avem border decât exterior. Mai departe, în momentul în care bifăm, pur și simplu cu click sau cu space, da? Deci dacă mă poziționez în celula aceasta, fără să dau click cu mouse-ul pe checkbox și apăs space, se întâmplă același lucru. Da? Și mai departe să spunem că vrem să vedem câte task-uri au fost în total, câte au fost finalizate și care este procentajul de finalizare. Cum numărăm câte task-uri am avut în total? Avem funcția count A și vom număra task-urile din coloana de task. Funcția count A se aplică pentru text. Da? Deci dacă vrem să numărăm text, folosim count A. Dacă aș fi folosit count simplu pe această coloană, observați că nu returnează nimic. Da? De ce? Pentru că avem text. Mai departe, ca să vedem câte sunt finalizate, ar însemna să putem să citim această valoare a checkbox-ului. Ce înseamnă un checkbox bifat? Înseamnă că valoarea respectivă este true. Deci noi ar trebui acum să numărăm câte checkbox-uri avem cu valoare true, câte celule avem cu valoare true. Cum facem acest lucru? Vom folosi funcția countif. Countif, care numără celulele care îndeplinesc condiția dată. Și primul parametru, așa cum se poate vedea, este intervalul și vom selecta intervalul nostru, virgulă. Al doilea parametru este condiția dată. Am spus că pentru un checkbox, dacă este apăsat, înseamnă true. Vom scrie true, închidem paranteza și apăsăm Enter. Și vedem că am obținut 6 numărul de task-uri finalizate. Dacă numărăm câte checkbox-uri sunt bifate, sunt fix cele 6. Acum, dacă vrem să vedem care este procentajul de task-uri finalizate din total, este o împărțire simplă și îl vom seta în procente cu o singură zecimală. Da? Ce se întâmplă însă dacă nu avem nimic bifat? Da? Avem aici 0%. Cum putem să bifăm mai multe? Putem să le selectăm și să apăsăm Space. Dacă vrem să deselectăm mai multe, selectăm și apăsăm din nou Space. Sau dacă vrem să selectăm în zone neadiacente, ținem apăsat Ctrl și apăsăm Space. Da? Acum, dacă să zicem că ne-am dorit să formatăm acest rezultat astfel încât
celula respectivă să fie colorată într-un anumit fel sau scrisul să fie într-un anumit fel, dacă este sub un anumit procent, cum putem să facem acest lucru? Îl putem face foarte ușor din Conditional Formatting. Și vom merge aici, pe această iconiță din meniul de Home, Conditional Formatting, și să spunem că vrem să highlightăm. Regula este, dacă este mai mic de 50%, îl vom face cu roșu și apăsăm Done. Dacă vrem să mai adăugăm și altă regulă, avem aici acest plus și vom scrie, de exemplu, dacă valoarea din celulă este mai mare sau egală cu 50%, atunci îl punem cu verde. Done. Da? Și haideți să vedem că și funcționează. Acum avem 50%, 8 din 16, deja culoarea este verde. Dacă mai bifăm și alte checkbox-uri, vedem că rămânem pe verde. Dacă, să spunem, le debifăm pe acestea, suntem sub 50% și avem 12,5. În acest fel puteți folosi aceste checkbox-uri. Acesta este doar un exemplu pentru un to-do list, dar îl puteți folosi pentru orice altceva. Important era să știți unde îl găsiți, și anume în meniul de Insert, Checkbox și cum funcționează. Da? Deci în momentul în care este apăsat are valoarea True, când nu este apăsat are valoarea False. Dacă vreți să numărați câte sunt cu True, trebuie să folosiți un count if, selectați intervalul și căutați după valoarea True. Dacă vreți să le identificați pe cele nebifate, hai să spunem că aici le-am fi identificat pe cele nebifate, la fel selectam intervalul, doar că de data aceasta am fi scris false. Da? Și vedem că avem 14 nebifate și 2 bifate. Dacă vi s-a părut interesant, nu uitați, share, subscribe, like și vă aștept cu drag și la alte tutoriale.